În căutarea propriilor drepturi personale, astăzi vom continua pe mai departe, pornind de la Constituție și metodologia de gândire a lucrurilor. Fiți atenți aici, da? Totul pornește la proprietate publică. Da? Constituția unui stat începe cu țigănie, este Republică Socialistă, da? Republică publică, da, proprietate publică, da? Aici, în Constituția din 91, zice că forma de guvernământ a statului e republică. Da? Din coace zice că e republică socialistă, știi? Și aici republică de care? E capitalistă, domne, da? Deci de acolo începe. Așa se face treaba. Bun, și mai departe. Dacă ești proprietate publică, să vezi la Ceaușescu, da? Proprietate publică, acolo ce înseamnă? E o decizie personală și o codecizie publică a tuturor. Bun, și dacă vine vorba să te apuci să faci ceva, o chestie economică, domne, îmi trebuie ceva să mănânc, să fac, da? Ce se face? Dacă e bun public, se face ceva, un cod, da? O proprietate publică economică, da? Care se numește cooperativă, pentru că cooperăm, da? Tu ai partea ta de decizie personală și codecizie publică și partea ta de proprietate, de coproprietate publică, da? Și așa se transformă în cooperativă națională, domne. Cât țara ta de mare e cooperativa. Și de acolo, ce tragi? Ce concluzie tragi? Că ești coproprietar pe orice acolo, da? Pe fabrici, pe uzine, pe băncile, da? Pe finanțe, da? Pe subsol, pe mine, pe toate alea, da? Da? Asta, ești egal în drepturi economice din cauza asta. Și, domne, trebuie să și muncești acolo, că nu e automatizat tot. Și cum îți dai... cum îți dai produsele unii între alții, cum te plătești, da? E un principiu, da? Fiecăruia după muncă, domne. După cât contribuie acolo, așa că nu poate nimeni, nu poți să muncească altul în locul tău, pentru că și ăla e coproprietar acolo și ăla vrea să muncească pe munca lui, ai zice. Știi, și nu se poate, da? Trebuie acolo așa să fie un fel de coproprietate, fabrica, uzina și orice, și să fie fiecare după munca lui. Așa e ideea, da? Asta e. După care la capitaliști, aici, la Constituția din 91, da? Ce-ți zice? Uite, te ia cu legea 15 din 90, că încă nu era Constituția din 91, era tot Constituția din 65. Legea 15 din 90, unitățile economice de stat, indiferent de organul în subordinea căruia își desfășoară activitatea, se organizează și funcționează în conformitate cu dispozițiile prezentei legi sub formă de regii autonome sau societăți comerciale. Da? Deci nu te-o întreba pe tine că, domne, fabrica aia și uzina, eram coproprietari acolo. Și nu vei să te întrebe pe tine, băi, ne dai dreptul tău de coproprietate pe fabrica ta și toate fabricile din țară, ca să ți le înstrăinăm, să ți le distrugem, să ți le facem praf. Nu, domne, pur și simplu, ți le-au luat prin legea asta abuzivă, le-au confiscat, le-au distrus sau le-au vândut. 80% din toată industria din 90 au vândut-o și au distrus-o, da? Și voi restul n-ați rămas cu nimic. Și n-aveau niciun drept să facă așa ceva. Și să vezi mai departe, da? După ce o distrus-o, industria aia s-a apucat să o și vândă la alții. Pentru că v-a luat dreptul de decizie, da? Întreaga putere în răsără aparține poporului, liber și stăpân pe soarta sa, da? Deținător suveran al puterii, poporul exercită prin. Deci asta e organizatorică. Articolul 6 din Constituția din 65. Proprietatea socialistă asupra mijloacelor de producție, adică a fabricilor și uzinilor, este fie proprietate de stat asupra bunurilor aparținând întregului popor, fie proprietate cooperatistă. Deci e foarte clar, da? Deci vi l-o luat, vi l-o înstrăinat, ori vi l-o distrus. 80% din toată industria e distrusă. Și restul 20% e înstrăinat. Da? După aia, articolul 7 din Constituția din 65 al lui Ceaușescu. Bogățiile de orice natură ale subsolului. Da? Deci roșia montană, gazele din Marea Neagră, petrolul din pământ, da? Gazele din pământ, le-au vândut, domne, la alții, la Petrom, la alți proști, da? Minele le-au închis, terenurile din fondul funciar de stat, pădurile, da? Jumate le-au vândut la privați. Apele, izvoarele de energie naturală, fabricile și uzinele, băncile, da? Aparțin întregului popor, sunt proprietate de stat. Da, acum sunt administrate de Republica Capitalistă, domne, care te duci tu odată la 4 ani să-i votezi ca prostul.
Ca să ce? Să-ți facă lucruri de proprietate publică? Nu, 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 nu. Ăla îți face de proprietate privată, da? Deci e privat al statului, devine proprietatea publică, pentru că nu tu decizi pentru ea ca să fie publică, da? Decide guvernul de sus, care l-ai votat tu ca prostul. Da? Deci devine proprietate privată a statului și statul ăla ce face? Deci face împotriva ta. Ți ia din partea ta de coproprietate a 20 milioane aparte și ți-o vinde. O dă cui? Ori la străini prin alte țări, ori o dă la un patronel din ăsta. Da? Și face că persoană juridică și dă la un patronel din părțile voastre de coproprietate publică. Și se face SRL, Societate cu Răspundere Limitată. Tot capitalismul e un SRL, da? SRL-uri mărunte, da? De proprietate privată, doamne. Ca să-l privească pe el ce? Partea ta de coproprietate, munca ta să-ți dea salariu minim, toate beneficiile tale să nu existe, da? Adică drepturi marginale. Da? Pur și simplu, totul e marginal la ei, da? Da? Să-ți umble la proprietate, la muncă, da? Partea ta de coproprietate a 20 milioane aparte, la munca ta să-ți dea salariu minim, da? Profită de tine, tu când te duci să cumperi, nu cumperi produsul, cumperi și produsul plus profit, știi? Adică îți dă o plus valoare, cică acolo, adică ia din munca ta, știi, în dreptul tău. Pe chestia asta se structurează toată economia capitalistă, da? Pe proprietate privată a statului, da? Cu Constituția din 91, forma de guvernământ, da? A statului este Republica, nu e guvernământ, că guvernământ face cum vrea el, știi? Guverna înseamnă. No. Da, este Republică capitalistă, da? Deci aia s-a transformat în proprietate privată a statului, țigănia asta de țară și de acolo, ca deducție, da, privația de sus împroprietărește pe alți privați de lor mai mici, care se numesc SRL-uri, SA-uri, știți voi, Societate cu Răspundere Limitată, Societate pe acțiuni, toate ele, da? Totul se speculează, știi? Devine o economie speculativă din economie productivă. Asta e capitalismul. Și voi, ca proști, în loc să vă cereți drepturile de coproprietar a 20 milioane aparte din țara asta și dreptul tău de decizie pe partea aia de coproprietate, voi așteptați la guvernele lor și de la proștilor pe acolo să vă facă ceva. Ea vă face totul împotrivă. Doar se vede, nu merge nimic, nicio fabrică nu merge, totul e strigat, totul e distrus. Pentru că ea ține confiscată, ea de sus de la guvern, ține confiscate bogățiile naturale, toate astea de la articolul 7, da? Bogățiile de orice natură ale subsolului, minele, terenurile, pădurile, apele, fabricile și uzinele, toate alea pe acolo. Da? Ei țin confiscate lucrurile astea și voi nu vă puteți... nu le puteți folosi, știi? Nu poți să-ți faci o fabrică publică, nu poți să te folosești de petrolul din pământ, că l-o dat la OMV. Nu poți nimic să faci, nici să decizi măcar. Numai te aburește să te duci o dată la 4 ani, că să le dai cu ștanța. Nu, domne, trebuie continuu să vorbim lucruri din astea și să fim și coproprietari pe lucrurile astea, da? Să fie referendumuri zilnice, săptămânale, lunare, anuale, tot așa. Da? Asta e, faceți bine și nu mergeți la vot, doi la mână faceți cooperative, că altă situație nu se poate, că ăștia sunt capitaliștii, da? Sunt niște gunoaie de oameni, niște inversați la creieri, niște hoți, vicleni, toate alea, știi? Și nu o să faceți nimica cu ei. O să mai continui cu lucrurile astea, odată ce le așez pe hârtie mai bine și să vă arăt mai bine toată structura economică, toată structura organizatorică și totul.